Care țară are cea mai bună mâncare, Moldova sau Elveția? Moldova. Unde sunt cei mai amabili oameni? Moldova. Cine face vinul cel mai bun? Moldova. Unde simți mai mult că ești acasă? Elveția. A studiat programarea neurolingvistică și a învățat cum funcționează mintea umană. Apoi, a avut curajul să-și schimbe viața, s-a mutat singură în Elveția cu un copil de 7 ani. Astăzi coordonează proiecte de infrastructură în peste 25 de țări și a participat la implementarea proiectului de construcție a celui mai lung tunel de cale ferată din lume, Gotthard. O poveste despre forță, adaptare și viziunea unei femei care sparge tipare. Ce ține de ingredientele acestei salate, cât de ușor ți este să le găsești aici în Elveția, fiindcă totuși la noi ele au un gust specific? Exact. Știi ce m-am amintit? Noi în orașul în care trăim aveam un magazin rusesc. Și primele dăți cumpăram de acolo scrumbia, sărate, așa, și sfecla roșie le cumpăram de acolo. Restul ingredientelor le luam de la supermarkete normale. Dacă nimeream să merg la piață, luam de la piață, și ouăle de la țărani. Mai apoi am descoperit peștele afumat aici și am încercat odată și tot mi-a plăcut. Și de atunci n-am încercat niciodată această salată cu pește afumat. Iată, să încerci. Asta e cu pește afumat, Asta este cu pește afumat, exact. Eu știu că ești o femeie foarte ocupată. Când reușești să gătești, să descoperi ingredientele și cum combini activitatea ta cu gătitul și cu casa? Am noroc de copilul meu care gătește. Okay. Deci ea a descoperit pasiunea asta pentru gătit și într-adevăr gătește foarte gustos. Și ea mă ajută foarte mult în ceea ce privește gătitul. I-am trimite lista, eu cumpăr produsele. Și presupun că atunci când știi că gătești în tandem cu cineva, e mai interesant și deja vrei, nu vrei să găsești timp și da? Exact. Și noi avem tot timpul duminica, după masă, la noi este ziua după masa de gătit, unde noi pregătim mâncarea pentru săptămâna viitoare. Uite, se spune că așa cum vinul este o poveste în pahare mai mult decât o băutură, așa și mâncarea ar fi mai mult o memorie decât o hrană trupească. Pentru tine, mâncarea, ce fel de hrană este? Cum o asociezi tu? Pentru mine hrana este energie. Dacă vreau să am corp sănătos, mănânc bine. Așa. Mănânc bine înseamnă că nu mănânc mult, dar mănânc produse calitative și nu fac abuz de produse. Am înțeles, dar la nivel spiritual, mâncarea, tu cum o primești? Ce-ți reflectă ție sau ce-ți aduce aminte când mănânci ceva? Sau dacă dependi niște memorii? Nu. Deci mâncarea este strict aprovizionare cu energie. Doar de sărbători, când noi ne așezăm și mâncăm mai mult timp, atunci începem mai departe amintiri, da? Atunci, da, ne amintim de unde am mai mâncat, de unde a fost gustos, de unde am vrea să revenim. De ce te întreb atât de mult despre mâncare și vin? Deoarece mâncarea și vinul de obicei ne ajută să socializăm mai mult, da? Și atât vroiam să te întreb dacă mâncarea te-a ajutat cumva în Elveția să socializezi, să-ți faci noi prieteni, dacă a fost o punte de trecere și un imbold de a te integra, poate. Știi, da. Când am început să lucrez la orice companie eu unde începeam să lucrez, eu tot timpul aduceam șubă și iată, am ghicit, da? O sticlă de vin, exact. Ca să mă prezint, că sunt dintr-o țară a vinului. Și cum te prezentai tu? Iată, vii și cum te prezinți? Eu sunt mândră că sunt moldoveancă. Frumos. Și chiar spuneam, eu sunt din Moldova, țara vinurilor, și noi avem foarte multe vinării sub pământ și le spuneam despre cele mai mari beciuri care sunt de 120 de kilometri sub pământ și nu înțelegeau cum. Chiar mergi cu autobusul prin străzi? Zic, da, mergi pe strada Merlot sau pe strada Chardonnay, și toți rămeau stupefiați. La început se uitau toți sceptic la o salată roșie, dar după ce o gustau... Pentru ei ceva tare de ochiat.
Da, și câțiva ani la rând eu aduceam și torturi moldovenești, adică cușma lui Guguță. Cum fără cușma lui Guguță? Exact, tot una din preferatele mele și așa puțin câte puțin le-am adus tradiția asta, cum sunt moldovenii, deschiși, zâmbăreți și până acum șeful meu mă numește Soare, când intri la tine în birou e luminos, tot timpul zâmbești. Asta se numește la noi ospitalitate. Exact. Simți că ai reușit să creezi una casă aici în Elveția sau totuși acasă rămâne în Moldova? Simt că am reușit să creez una casă în Elveția. Și cum anume? De multe ori primesc această întrebare, unde ești acasă? Deci acasă sunt acolo unde este familia mea, iar familia mea este copilul meu la moment. De aceea, chiar și părinții mei se supără uneori, dar acasă este acolo unde eu stau mai mult timp și acolo unde este copilul meu. De aceea, acasă totuși este aici unde eu trăiesc în Elveția. Am înțeles. Dar zi-mi, te rog, când te-ai mutat în Elveția și dacă copilul, ce vârstă avea și cât de ușor sau greu i-a fost să se integreze copilului? Ne-am mutat în Elveția în 2016, deci fiica mea avea 7 ani, aproape 7 ani. Era măricică. Trecuse clasa 1 și a făcut iarăși clasa 1 aici în Elveția deja. Să zic că a fost greu să ne integrăm, nu pot să zic. Dar nici n-a fost ușor, pentru că unde noi ne-am mutat inițial a fost un sat în munți, lângă Andermatt. Erau 400 de locuitori și cu noi 402. Îmi amintesc că prima zi de naștere a fiicei mele, unde a venit un singur copil. Și asta a fost devastator pentru noi atunci la moment, dar considerând că ei erau 5 copii în clasă și 4 erau băieți, îți imaginează. Asta e o clasă de vis. Având în vedere că noi în Moldova sunt câte 38 exact. 5 copii, poți să zici că era la o școală privată, da? Absolut așa și era. Și unica ce era interesant este că toate mamicile din sat erau cu copii acasă și eu lucram 10 ore pe zi. Wow. Respectiv, erau vorbe interesante prin sat că n-aș fi o mamă bună deoarece nu stau lângă copil. A fost și asta o perioadă interesantă de trecere, dar cred că s-a meritat totul. Deci eu nu regret nimic din ce s-a întâmplat și cum am crescut eu copilul meu. Sunt mândră de fiica mea și acum este la Kantonalschule și merge foarte bine și este fericită. Deci tu ai venit singură cu fiica ta, tu ai educat fata singură. Zi-mi, te rog, cum e în Elveția să fii mamă singură? Depinde de regiune. Deci dacă ești într-o regiune, cum am fost eu la început, mai tradițională, da, toți te înconjoară. Dar după ce ne-am mutat în Zug, unde este foarte internațional, deci acolo era normal ca copilul să stea până la ora 6 în grădiniță. Iar dacă vorbim de bucătărie, ai poate vreo aromă din bucătăria ta care ai vrea să o transmiți în Moldova și cui ai vrea să o transmiți? Foarte bună întrebare. Mie îmi place foarte mult ghimbirul și foarte mult scurțișoara. Poate pentru cineva ele sunt incompatibile, pentru mine sunt două elemente pe care eu practic zilnic le consum. Și dacă ar fi să le duc în Moldova, cred că le-aș fi dat unii, se numește nașă, care a botezat copilul meu. Da, unii nașe cu care ținem încă până în prezent relația. Pentru că odată ce am plecat din Moldova, știi, se îndepărtează prieteniile, se termină și sunt doi nași cu care noi ne întâlnim permanent de fiecare dată când mergem în Moldova. Și ei sunt unicii care își știu finuțul, să zic așa. Și atât dacă vorbim despre prietenii, cum ți-ai legat prietenii aici, dacă le ai? Și cât de tare crezi în prietenii adevărate? Știi, eu cred că oamenii vin și pleacă din viața unui om. Și când am avut eu nevoie, au apărut oamenii necesari. Să zic că prieteni așa cu care să fi trecut prin multe și până în prezent, nu pot să zic. Dar sunt cunoștințe care au rămas și care, de exemplu, în Germania mergem permanent. Când ne ducem cu Eva să vizităm Germania, oricum o să trecem acolo ca să-i vizităm.
În Elveția nu pot să zic că mi-am făcut prieteni, dar sincer nici nu am timp pentru prieteni. Mă bucur că te-am cunoscut pe tine, tot ai intrat Mulțumesc. așa interesant în viața mea și ne întâlnim destul de des pentru valorile mele. Da? Deci, Da, mulțumesc. în rest, cred că am fost permanent așa un singuratec, da? Care merge și atinge scopurile. Te admir pentru asta, dar tu, dintr-o parte, cum te consideri? Ești o prietenă loială, devotată și bună? Prea loială. Prea loială. Da. Asta prea uneori poate juca festa și deveni Corect. o latură negativă, nu? Corect. Și am pățit-o de multe ori, de foarte multe ori m-am ars. Ai fost trădată de prieteni? Da. Și cum ai depășit momentul? Am iertat. Ce nobil! Să știi că asta este foarte greu și trebuie să ai destulă înțelepciune și putere interioară, dar și lumină. Într-adevăr, cum spui că șeful tău îți spune că ești un soare, într-adevăr trebuie să fii lumină în interior ca să ai puterea să ierți și să mergi mai departe. Tu știi, eu cred că bine faci, bine primești. Asta este adevărat. motoul meu pe viață și de aceea, chiar și dacă cineva să considerăm că nu a făcut atât de bine, eu mai departe îi doresc binele. Pentru că eu vreau fiecare să simte așa cum mă simt eu. Deci nu pot să fac înapoi rău. Tu, așa cum povestești, ai foarte multă înțelepciune în tine. Care au fost experiențele din viața ta care te-au marcat și te-au făcut să fii atât de puternică și persistentă? Cred că copilul meu. Da. Instinctul matern, da? Da, când știi că nu ai de la cine cere și nu ai cine să te ajute, te descurci. Și educația. Da, pentru asta sunt veșnic mulțumită mamei că a stat și a zis că învață, că o să-ți prindă bine. Și chiar așa și a fost. Deci am învățat foarte mult. Am învățat și în Germania, am învățat și aici, am învățat și în Elveția. Deci permanent învățam. Și acolo unde învățam, îmi ieșeau oamenii potriviți în cale și mi-am găsit și lucru potrivit și care îmi place. Și cred că asta. Eu cred că cu bune cu rele, dar educația noastră care am avut-o în acele timpuri sovietice sau în care am crescut și am copilărit noi, unde părinții erau foarte insistenți la capitolul Învățătura. și disciplină, că de la oră până la oră se învață și după care la club nu mergem, da? Ai mers la club sau nu? Doar am învățat. Eu cred că, da, are și părți negative, mulți le critică, dar în mare parte totuși creează personalități. Poate este mai greu ceea ce ține de adaptare și de socializare, fiindcă noi nu am fost atât de mult învățați cum să socializăm. Noi am fost mai mult educați spre a învăța, spre materie, da? Și partea asta de socializare poate ne-a lipsit. Asta și cred că mai este un punct care noi moldovenii îl avem, este rușinea. Exact. Și iată, de la rușine pornind, zi-mi, te rog frumos, cât de ușor ai găsit conexiuni cu moldovenii de aici, dacă ei au fost atât de îndrăznești și deschiși din prima să prietenească, să iasă la întâlniri și care este relația ta cu moldovenii aflați aici? Am întâlnit moldoveni buni și mai puțin buni. Cred că fiecare om în sinea lui este de fapt bun, dar experiențele prin care el le-a trecut îl fac de obicei eu uneori asta zic, știi? mai Zic, puțin toți oamenii buni. se nasc buni, Exact. dar la un moment în viață nu știu ce se întâmplă și nu e vina lor până Sigur la urmă. că nu e vina lor, îndată ce înțelegi momentul ăsta, îl accepti pe om așa cum este. Cei mai extraordinari oameni moldoveni pe care eu i-am întâlnit a fost anul trecut la alegeri, când am fost în comisia de alegere și atât de acolo și mi-am format așa o părere pozitivă că sunt și moldoveni buni peste hotare. Oxana, tu știi că eu, una din activitățile mele este faptul că militez foarte mult pentru egalitatea între femei și suportul
Și nu este anume dintre femei și bărbați, dar nume suportul femeilor între femei. Vreau să te întreb pe tine ce înseamnă pentru tine feminitatea și cum consideri tu femeile se pot mai mult susține sau pot mai mult deveni adversare? Îndată ce femeile o să se iubească pe sine și o să înțeleagă că nu există concurență, o să fie bine între femei. Pentru că femeile concurează. De ce? Pentru că se simt mai jos decât altcineva. Da? Dacă eu aș zice că nu sunt destul de bună ca tine și m-aș compara cu tine, deci eu te-aș fi invidia și n-aș fi vrut să am ceva de afacere cu tine. Dar știind că tu ești extraordinar în felul tău, eu sunt extraordinar în felul meu, noi nu avem ce. Dimpotrivă, dacă noi am unificat puterile noastre, noi am face extraordinar. Foarte frumos și adevărat. Oxana, eu știu că tu ai o pasiune sau, nu știu, zi-mi tu, corectează-mă dacă spun greșit, ce ține de neurografică. Ce înseamnă asta și de unde până unde ai ajuns tu la această știință? Da, adevărat. Neurografica a intrat în viața mea foarte interesant, dar la cel mai potrivit moment. Eu am căutat mult timp, chiar mulți ani, o metodă de a-ți schimba gândirea. Gândirea, da? Da. Noi am vorbit puțin anterior despre programele care ne conduc viața, despre gândirea noastră, da? Deci gândirea ta, gândurile tale îți creează viața ta. Adevărat. Și lucrând sau învățând, făcând un masterat în NLP, sau programarea neurolingvistică, apoi mai făcând niște cursuri despre cum lucrează creierul omului. Când am descoperit neurografica, pentru mine a făcut totul sens. Și la moment, neurografica pentru mine este unica metodă științific dovedită care într-adevăr îți schimbă gândirea, îți schimbă programele în interior, deoarece este bazată pe neuroplasticitate, care spune că creierul uman se poate schimba la orice vârstă. Hai să dăm mai multe detalii. Ce înseamnă anume, cum se întâmplă această neurografică? Ce este? Deci neurografica științific este o metodă de modelare a subconștientului. Așa. Subconștientul este partea gândirii unde trăiesc toate gândurile, toate programele noastre care conduc cu viața noastră. Deci 95% din gândirea noastră merge pe autopilot, este programată dinainte. Și dar partea bună, zic tot timpul, că noi avem 5% de gândire conștientă cu care putem influența și schimba gândirea subconștientă. Doar 5? Doar 5%. Dintre acelea 1% este de ajuns. Da. Doar să vrei să ai așa de mare putere de voință ca să-ți schimbi subconștientul. În majoritatea cazurilor este noi facem lucrurile subconștient, ceea ce este și bine. Da? Tu nu ai să te gândești de fiecare dată când te trezești, deschizi ocul drept, apoi deschizi ocul stâng, apoi ridici mâna stângă, pui piciorul drept, apoi piciorul stâng. Da? Sunt multe lucruri pe care noi le facem automat și asta e bine. Pentru că îndată ce programul a trecut în subconștient, creierul nu mai consumă atât de multă energie. Se întâmplă mai greu este când vrei să creezi noi conexiuni neuronale în creierul tău. De exemplu, când vrei să schimbi ceva în viața ta. De exemplu, să admitem că eu mâine vreau să devin medic și să trăiesc în Antarctida. E posibil cu ajutorul acestei științe să-mi schimb parcursul și să mă duc totul pe altă cale, da? Absolut. Cum? Da. Prin desen. Ce fel de desen? Deci sunt speciale algoritme, pași pe care îl urmezi desenând. Deci un desen te poate ajuta să-ți schimbi viața. Corect. Sună cam... E din domeniul fantastic. Corect. Dar deoarece tu lucrezi cu neuronii, așa. Deci toată viața noastră constă din legături neuronale pe care noi le avem în cap. Da? De exemplu, când te gândești la cuvântul fericire, da, tu ai un cod compus din neuronii din cap, care pentru tine semnifică fericirea. Așa. Da? Dar imaginează-ți dacă fericirea pentru tine ar avea definiție negativă.
Deci tu n-ai crede în fericire, în sfârșit fericit, da? Pentru că pentru tine fericirea ar fi ceva negativ. Pentru unii oameni, familie înseamnă împreună, mâncare împreună, înseamnă dragoste, înseamnă respect. Dar dacă tu ai crescut într-o familie unde ai fost abuzat, unde ai fost comparat, unde ai fost lovit, ai fost bătut, pentru tine familia are o definiție negativă. Eu înțeleg, uite, tu acum ai dat niște definiții care ele cumva au și conotații, dar mai mult pozitive decât negative. Dar, de exemplu, dacă luăm moartea, ei este ceva negativ. Cum poți asta să o schimbi să te gândești că e ceva pozitiv? Iarăși, este o presupunere, o gândire, pentru că așa noi am crescut gândind că moartea este ceva negativ. Dar moartea este doar o trecere dintr-o stare în alta. Da, foarte, foarte profund și probabil este greu să ajungi să schimbi ceva. Zi-mi dacă pe tine această știință te-a ajutat concret în anumite etape ale vieții sau știi tu cazuri pe care tu ai ajutat, poate? Eu, în primul rând, m-am schimbat foarte mult. De îndată ce neurografica a intrat în viața mea, eu am încetat cu psihoterapia. Deci n-am mai avut nevoie de psihoterapie. Mi-am ajutat copilul să-și scoată unele programe legate de mobbing și prieteni în școală. Acum are un grup de prieteni minunat, ca și ea, cu care se întâlnesc. Și, practic, tot ceea ce mi-am dorit eu mi s-a îndeplinit. Ultima dorință mare pe care eu am avut a fost să lucrez din nou 100% unde eu lucrez acum. Și, într-un fel, să-mi măresc venitul. Și săptămâna trecută am fost informată că Bine, dar asta nu depinde și de voința ta interioară, că îți pui în față niște scopuri și le atingi. Corect, dar sunt două căi. Poți să-ți pui scop și să lucrezi și oricum să nu-ți reușească și nu știi de ce. Pentru că este un program acolo la tine în cap care nu-ți dă voie să-ți atingi scopul. Și îndată ce tu l-ai eliminat cu ajutorul neurografice, tu l-ai deblocat, ai scos limitarea asta. Înțeleg, dar nici nu poți, ca să fie clar, nici nu poți să nu faci nimic și stai toată ziua și să desenezi și să aștepți că, uite, o să se întâmple minuni și acum la tine în viață Corect. o să-ți apară un sac cu bani sau o să vină Așa prințul călare pe cal alb, da? Nu merge. În neurografic tu doar scoți limitările și blocurile din cap. Dar în continuare trebuie să lucrezi și să avansezi și să perseverezi în ceea ce faci. Unica ce este că ți se dă mai ușor. Am înțeles. Din senin apar oamenii de care tu ai nevoie. Și nu apar atâtea bariere când de obicei noi ne străduim să facem un lucru și parcă una după alta este în lanț și nu mai reușești. Exact. Deci tu îți scoți limitările din cap, asta e unica tu ce faci. Tu scoți limitările și blocajele din cap și dintr-o dată tu îți permiți să atingi scopul mai ușor, mai repede și fără probleme. Să nu-ți pui tu singur beți în roate. Înseamnă că data viitoare avem mâncare, vin și desenăm.